Astăzi vă invităm să pășiți alături de noi pe străduța plină de istorie de pe Golden Lane, să explorăm subsolurile întunecate ale turnului Daliborka, unde legendele prind viață, și să admirăm arhitectura futuristă a casei dansatoare. Iar pentru un final spectaculos, ne-am oprit în fața impresionantului cap rotativ al lui Kafka. A fost o zi plină de contraste, povești captivante și locuri de neuitat, iar acum suntem gata să le împărtășim cu voi. Haideți să descoperim împreună ultima parte a vlogului din Praga! Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibi în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Ne îndreptăm către Golden Lane, care este renumită pentru casele sale mici și colorate, construite inițial pentru gărzile castelului și meșteșugari. Accesul pe această stradă se face tot în baza biletului pe care noi l-am achiziționat. Haideți să vedem pe unde ar trebui să intrăm. Prima casă întâlnită și vizitată este casa cu numărul 13, cunoscută pentru colecția sa impresionantă de armuri medievale și arme. Ea a fost construită în secolul al XVI-lea pentru garda împăratului Rudolf al II-lea, iar de-a lungul timpului a fost locuită de soldați, artizani și alchimiști. Astăzi face parte dintr-o expoziție ce ilustrează, după cum se observă, viața soldaților și apărătorilor castelului de-a lungul secolului și am putut vedea aceste armuri autentice, expuse într-o stare excelentă de conservare și care aparțineau soldaților și cavalerilor cehi. Unele sunt complete, altele sunt expuse pe părți pentru a evidenția cumva complexitatea lor. Și din ce observăm, sunt puse după categorii și după ani. Am găsit aici și coifuri și căști de luptă de diferite tipuri, inclusiv căști cu vizieră specifice cavalerilor și modele purtate de soldații de rând. Avem aceste săbii, sulițe și buzdugane care erau folosite de soldați și gărzi regale și cumva ne arată diversitatea echipamentului militar din Evul Mediu. Foarte interesant și în același timp mă gândesc de fiecare dată când văd aceste armuri la greutatea pe care o au și complexitatea lor. Mă gândesc, bineînțeles, că erau învățați cu greutatea. Casa cu numărul 24, interiorul casei a fost amenajat aici, exact ca și cum ar fi arătat în secolul XVI și XVII, cu un mobilier autentic, haine medievale și unelte folosite din acea perioadă, iar interiorul este, după cum se observă, foarte minimalist și ne dăm seama cumva de modestia din acea perioadă și simplitatea lucrurilor. Această casă mică, dar fascinantă, păstrează cumva atmosfera unei vechi farmacii medievale, să zicem, și prezintă modul în care oamenii foloseau plantele pentru a trata diferite boli și afecțiuni. Ce pat micuț! Coborând scările în acest subsol misterios, am descoperit un atelier de olărit și cel mai probabil aici se depozitau și diferite provizii, mă gândesc. Totodată, se spune că unele subsoluri de pe Golden Lane
erau conectate prin diferite tuneluri secrete și stau și mă întreb oare unde duceau ele. Poate că la castel, poate în diferite locuri din Praga. Cine știe? Foarte interesant și aici. În perioada lui Rodolf al II-lea, în această casă, cumva, alchimiștii încercau să descopere piatra filozofală și să transforme metalele în aur și făceau diferite experimente. De asta și observăm aceste replici de vase și instrumente folosite în experimente alchimice. Foarte, foarte interesant. Poate că mă repet de multe ori, dar sunt impresionante aceste case micuțe. Avem această micuță, casă micuță, așa și spune Little House. Avem acest hall mic la intrare, cu niște scări care duc la etaj și casa, din câte îmi dau seama, momentan este amenajată ca și magazin de suveniruri cu obiecte din ceramică foarte frumoase, create în miniatură și cred că pot fi cu adevărat un suvenir foarte frumos din Praga, dacă chiar îți dorești. Cumva au știut să folosească de aceste căsuțe, care acum unele dintre ele, așa cum ziceam, au devenit un muzeu sau un magazin de suveniruri și ne arată cehii cum se face turism. Uitați și această casă micuță albastră, e atât de cochetă și drăguță și toate sunt deosebite, adică au un aer medieval și mistic în același timp. Aici, casa cu numărul 16 pare să-și păstreze farmecul medieval încă de la intrare. Avem acest decor minimalist cu intrări și încăperi mici și pare cumva un mic han unde se serveau locuitorii din acea zonă și avem o bucătărie unde cel mai probabil se preparau bucate pentru trecători. Avem acolo un șemineu și, din câte am observat, avem și o mică cămară, probabil unde se depozitau proviziile. Da. Ceapa, usturoiul, ouăle și toate cele de trebuință într-o bucătărie. Toate aceste căsuțe ne oferă perspectiva vieții asupra soldaților și artiștilor de odinioare. Majoritatea au fost ridicate în stil gotic, dar ulterior au fost refăcute în stil renascentist și baroc. Inclusiv Franz Kafka a locuit într-una din aceste căsuțe, unde se spune că și-a găsit inspirația pentru unele dintre lucrările sale. Foarte interesant. Aici se observă că odaia este puțin mai spațioasă și altfel amenajată. Părea un om mai înstărit, cel mai probabil, și credincios în același timp. Avem acel înger care veghează și aici avem casa unui soldat, unui grănicer, probabil. Patul era sus, la etaj, foarte simplu. Casa lui Joseph Kazda a fost un pasionat de cinematografie și un colecționar de filme. Casa lui a fost un refugiu secret pentru multe filme interzise. Aici el păstra role de film în condiții improvizate, ascunse de ochii naziștilor din cel de-al doilea război mondial. Și se spune că a reușit să salveze filme de regizori importanți ale cărui creații ar fi fost altfel pierdute. La capătul străzii Golden Lane am descoperit turnul Daliborka, numit și turnul de închisoare al castelului Praga.
El a fost construit în anul 1496 de către regele Vladislav și inițial a fost o închisoare destinată nobililor și ulterior prizonierilor de rând. Numele său provine de la un prizonier, Dalibor, un fost tânăr nobil care a oferit adăpost iobagilor fugari din acea vreme, iar drept pedeapsă a fost închis și condamnat la moarte. Se spune că în perioada de detenție el a învățat să cânte la un instrument cu coarde cu care reușea să emoționeze locuitorii Pragăi și mulți oameni îi aduceau mâncare și sperau că o să fie eliberat, însă din păcate nu a fost să fie așa. Uite, aici avem Iron Maiden sau Doamna de Fier, care este extrem de brutal, e prevăzută cu țepi din interior și care se strânge. Nici nu vreau să mă gândesc. Cam toate ustensilele de aici erau folosite în acest proces de tortură și cumva ne arată partea întunecată și brutalitatea trecutului. Turnul are o formă circulară și mai multe niveluri de detenție, iar acum o să vizităm subsolul care este destinat celor mai periculoși prizonieri. Aici găsim aceste lanțuri și cătușe pentru prizonieri, care cel mai probabil erau utilizate pentru a ține prizonierii imobilizați și cine știe, să-i tortureze sau nu știu, nu vreau să mă gândesc la lucrurile astea. Și avem diferite arme și alte ustensile de tortură din acea perioadă și cumva aici există o atmosferă rece și întunecată, iar pereții acestui turn păstrează această atmosferă apăsătoare, aș putea să zic. Mulțumim Praga pentru această incursiune în trecut și pentru ora de istorie pe care ne-a oferit-o astăzi. Ne-a impresionat într-adevăr prin clădirile istorice, turnurile pe care le-am vizitat. Toate clădirile sunt impresionante, nu am nimic de obiectat din punctul ăsta de vedere. Lăsați-ne un comentariu dacă v-a plăcut și ce părere aveți despre Praga și voi, și sunt curioasă când este cea mai bună perioadă de vizitat. Noi am prelungs foarte aglomerați de această dată. Dragilor, am ajuns la Casa Dansatoare. Cred că de pe partea cealaltă se vede cel mai bine cum arată Casa Dansatoare și structura ei. Este cunoscută și sub numele de Ginger și Fred, datorită formei sale care amintește de un cuplu de dansatori. Practic, a fost construită pe locul unui apartament care a fost distrus într-un raid în 1945 și ulterior doi arhitecți au construit această casă extraordinară. Practic, construcția a început în 1992 și s-a finalizat în 1996 și are un design caracterizat prin forme neregulate și asimetrice. Cred că putem intra și să vedem și noi terasa. Dacă nu este foarte plin, bineînțeles. Uitați cum arată practic de aici. Clădirea se vede, am zis, după cum am spus, se vede mai bine de pe partea cealaltă. Construcția momentan găzduiește și un restaurant numit Ginger and Fred, exact cum a fost denumită și clădirea. Avem o panoramă foarte frumoasă asupra orașului, doar că astăzi s-a întunecat puțin vremea și e destul de urât. Și ninge. Și avem acest view de 180 de grade asupra râului. Și cu siguranță, pe timpul verii, cred că este destul de spectaculoasă priveliștea. Și să savurezi, să stai aici la o terasă și să savurezi o cafea. Foarte drăguț!
ajuns și la capul lui Kafka, care se rotește. A fost creat de artistul David Czerny și instalat în 2014 în fața centrului comercial Quadrio pe Narodny Trida. Cumva a fost realizată pentru a onora unul dintre cei mai faimoși autori cehi, Franz Kafka. După cum bine știți, a trăit și a lucrat în Praga și sculptura a fost finanțată în mare parte de compania de investiții CPI Property Group și complexul Quadrio. Ce interesantă este! David Czerny este cunoscut pentru stilul său provocator și inovator și sculptura a fost construită din 42 de straturi rotitoare de oțel inoxidat care se mișcă independent una de cealaltă. Practic are o înălțime de 11 metri și o greutate de 39 de tone, iar fiecare strat este mecanizat și poate roti în diferite direcții, oferind cumva o experiență vizuală unică. În interiorul sculpturii se află 21 de motoare cumva și peste 1 kilometru de cabluri. Foarte interesant. Practic stă cu fața de fiecare dată, ori în stânga, ori în dreapta, ori în spate, ori în față. Foarte interesant. Dragilor, aici se încheie aventura noastră în Praga. Vă mulțumim că ați fost aproape de noi, sper că v-a plăcut și că ați fost la fel de încântați pe cât am fost și noi de acest oraș extraordinar. Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut acest vlog și subscribe dacă n-ați făcut-o până acum. Până data viitoare, nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase. V-am pupat, dragilor!